venit în a treia zi în Madeira. Începem ziua la ora 9. În parcarea aici la Ponta de São Lourenço vom face un traseu. Este cel mai estic punct al insulei, deosebit față de restul insulei care este foarte verde. Aceasta este mai deșertică. Este unul dintre traseele pe care toată lumea le recomandă să le parcurgeți. Totodată aici puteți vedea un răsărit spectaculos, având în vedere că este foarte în est, normal. Haideți să vedem traseul. Din câte am înțeles, traseul este clasificat ca mediu. Haideți, de-abia aștept! Aproape de finalul traseului se găsește un loc unde puteți să vă cumpărați o apă. De aici, de asemenea, puteți închiria un tur cu barca, ori de aici, ori din apropiere, din Machico, cred că se poate. Tarifele le vedeți în imagini. Totodată aici găsiți toaletă. Continuăm, mai avem puțin de urcat, după care ne întoarcem și vă povestim mai multe despre locurile prin care am trecut. Lavi ne-a oferit informații utile. Locul pe care l-ați văzut mai devreme a fost construit la începutul secolului 20 de către un membru al familiei Sardinia. De-aia se numește probabil Casa de Sardinia. Și în 96, nepoata acestui domn care a construit casa era pentru vacanțe. L-a oferit statului portughez, madeirenilor, ca un loc de refugiu. Madrilenilor sau madeirenilor sau madeiroților sau nu știm cum se spune, poate ne spuneți voi cum se spune. Așa. Ideea este că aici aveți un loc unde vă puteți ascunde de soare. Noi am avut noroc și nu am prins soarele puternic. Oricum să vă luați cremă de protecție solară cu voi. Și noi avem, dar e mașină, nu? Da. Yes! Asaltul final, urcăm în punctul cel mai înalt. Mirador do Punta do Furado, nu știu dacă pronunț bine. Acesta este capătul traseului. Până aici am făcut o oră și 40 de minute, distanța de 3 km 900. Deci traseul este unul dus întors, 8 km, cu diferență de nivel până acum de 300 de metri, deci probabil 600 de metri vor fi în total de urcuș. Puțină transpirație, probabil că dacă este soarele ieșit e mult mai cald. Pe parcurs ați văzut că puteți să faceți și alte activități, barcă, caiac, este și o plajă în apropiere, dar cel mai spectaculos sunt peisajele pe care le-ați văzut și pe care le veți vedea. În același timp aici puteți să faceți și plane spotting, aeroportul este la o distanță foarte mică, puteți vedea avioanele care aterizează sau care nu reușesc să aterizeze. Mergem mai departe. Coborâm și vedem din altă perspectivă peisajul.
Gata plimbarea, după 3 ore jumate, normal, faci vlog, timpul trece altfel, mai filmezi, fain traseul, faină experiența. Bine ar fi să veniți, câteva informații consider eu utile. Să veniți dimineața, altfel veți găsi foarte greu loc de parcare și e foarte aglomerat, ați văzut imaginile de la întoarcere. Intrarea este 1 euro, este o aplicație online, scanați un cod QR și plătiți. De la o anumită oră, rangerii vin și verifică dacă aveți sau nu intrarea plătită. Noi am plătit-o, nu ne-au verificat la ieșirea din traseu. Mergem puțin mai departe, încercăm să facem o baie, că doar așa am spus, fiecare zi câte o baie. Rămâneți aproape, vă mai arătăm câteva chestii faine, mergem să facem și plane spotting. Vântul ține cu noi, sper să vedem avioane care poate nu reușesc. Nu, să nu fiu. Mergem să vedem avioane care aterizează și cum aterizează. V-am spus, aeroportul din Madeira este dintre cele mai 8 periculoase din lume. Haideți cu noi! Nici o zi fără baie. Așa am spus de când am ajuns aici. Ne-am oprit la o plajă cu pietre. Suntem în apropiere de Santa Cruz, se numește localitatea. Am ales această plajă deoarece pe aici urmează să vină avioanele să aterizeze. Acolo este capătul pistei. Cam așa arată plaja. Așteptăm avioanele, mergem să facem o baie și poate prindem și un avion care aterizează. Am bifat și baia de astăzi, am și sărit, eu cu Johnny. Am văzut și avioane, mergem lângă aeroport să mai facem puțin de plane spotting. Asta este cea mai apropiată plajă unde veți vedea avioanele aterizând. Și în apropiere, adică la 3 minute de mers pe jos, aveți și singurul aquapark, vedeți în imagini luate din mașină, din Madeira. Asta dacă sunteți curioși de topogane. Acesta este locul de unde vedeți cel mai bine aterizările și decolările de pe aeroportul din Madeira. Am stat și noi vreo un sfert de oră
și într-un sfert de oră, 15 minute, am auzit, hai să mâncăm, hai să mâncăm, mergem să mâncăm, în sfârșit. Am terminat cu mâncarea, am mâncat ieftin și bun. Unde? Este un lanț de supermercado, hipermercado, se numesc Pingo Doce, unde pe lângă cumpărăturile zilnice pe care le poți face, ai varianta să mănânci. Ca și la noi au împinge tava, mâncare caldă. Caldă. Am mâncat o friptură de ton, niște pui, niște cartofi prăjiți, niște orez la super prețul de 8 euro și ceva. O să plătim mai mult parcarea în centru, am ajuns în Funchal, capitala Madeirei, cea mai mare aglomerație urbană. Vom face o plimbare pe promenadă, cel mai lung spațiu drept din Madeira, cu excepția pistei aeroportului. Plecăm de la muzeul Cristiano Ronaldo, care s-a născut aici și atunci are și muzeu și hotel și normal au făcut și el o investiție. Scriitorul celebru, cum zice Dorian, Cristiano Ronaldo, și mergem până în spate la fort. Vă arătăm imagini, vă povestim și ne întoarcem pe partea cealaltă prin centru. Haideți să vedem partea asta de Funchal. De aici din port vă puteți achiziționa și puteți pleca într-o excursie sau într-o experiență de navigat cu barca. 30-40 de euro pentru 3-4 ore, cam atât ar fi de persoană. După cum vedeți, sunt bărci mai clasice, mai vechi, sau catamarane. Da, ajung și pirații. Acum este ora 18, este tura a doua și cam toate bărcile se întorc. În experiență ei vă promit că puteți vedea balene de delfin. Sigur veți putea face baie la una dintre plajele, la unul dintre locurile mai puțin accesibile. Poate fi o experiență interesantă. Eventual căutați pe net și găsiți cele mai bune variante. Cei care vă doriți o experiență inedită și o priveliște impresionantă asupra Funchalului, de aici, de pe Avenida do Mar, se poate lua telecabina care vă urcă până sus pe munte, la 580 de metri, cred că altitudine. Durata este de 15 minute, prețurile le vedeți în imagini. Sus, pe munte, veți putea vedea unul dintre principalele obiective pentru care turiștii vin aici în Madeira. Este vorba despre grădina botanică și despre Palatul Monte, care de asemenea este o grădină în aer liber cu plante din întreaga lume. Noi am văzut japoneze, sunt lește, lacuri, impresionant, și dacă aveți timp, vedeți în poze câteva imagini. Noi am fost data trecută, acum probabil că nu vom mai merge sus acolo. De sus de pe munte puteți coborî cu tradiționalele săni care coboară pe asfalt, vedeți în imagini. Cred că este o experiență, noi nu am încercat-o pentru că am fost cu mașina la munte. Pe Avenida do Mar, dacă sunteți în Funchal, aveți o mică plajă, bineînțeles cu pietre, destul de ferită de valuri.
de Santa Maria se numește străduța unde am filmat imaginile pe care le-ați văzut. Este o străduță în zona veche a Funșalului, plină de restaurante. Străduța pitorească, cu multe restaurante, baruri. Celebră mai ales prin picturile pe care le-ați văzut pe ușile de intrare de Nu la... numai. Da. Și pe pereți, și pe uși. Dar în adevăr, în special pe uși. Aici e capătul, finalul străduței. O pată de culoare în Funșal. Cum ieșiți de pe străduța cu ușile pictate, este un alt obiectiv important din Funșal pe care n-ar trebui să-l ratați. Mercado dos Lavadores este celebra piață unde veți găsi fructe de care poate unele nu m-ați citit sau nici n-ați auzit de ele. Intrăm și noi în Mercado dos Lavadores. Ceea ce am citit este că prețurile acestora sunt foarte mari, tocmai datorită faptului că este foarte turistică și toate aceste fructe le găsiți și în alte locuri în Madeira. Dacă aveți mașină și umblați, cu siguranță veți găsi. Intrăm acum în celebra piață.